O tonă de sânge donată picătură cu picătură pentru cei care luptă pentru viață. Este scopul pe care și l-au pus mii de polițiști din toată țara în cadrul unei campanii sociale lansată de Ziua Mondială a Inimii. Campania a fost lansată de Inspectoratul General de Poliție pentru a ajuta bolnavii care au nevoie stringentă de produse sanguine, dar și pentru a completa rezervele Centrului Național de Transfuzia Sângelui epuizate de pandemia de noul coronavirus. Ne-am propus să dăm o tonă de sânge termen de o lună. Pentru a atinge scopul nobil, avem necesitate de aproximativ 2500 de donatori. E inițiativa noastră. E o provocare pe care o pornește poliția și vrem să o realizăm pentru binele fiecărui cetățean al nostru care se află într-o situație grea. Primii care au venit să doneze sânge sunt angajații structurilor de drept din capitală. În total, în jur de 400 de polițiști au mers la 8 puncte amenajate astăzi în cadrul subdiviziunilor Inspectoratului General de Poliție. Printre ei sunt mulți cu titlul de donator. Dau a 7-a, 8-a oară sânge, cred că e un pas bine făcut, mă sunt bine după asta. Dacă se poate de ajutat cineva, de ce nu? Pavel Apostol donează sânge pentru a 24-a oară. Până acum s-au acumulat în jur de 12 litri de masă sanguină sale. Bărbatul spune că este un act de binefacere pe care ar trebui să-l urmeze mai mulți, pentru că o picătură din sângele tău poate salva o viață. Faptul că poți să salvezi viața cuiva tot joacă un rol foarte important. Chiar în cazul în care sunt contactat telefonic de la Centrul de Transfuzie a Sângelui, când este nevoie de fie masă sanguină, fie plasmă, anume de grupa mea de sânge. Este într-un fel dar de la inima noastră către inima persoanei care de adevăr are nevoie de această intervenție specială. Printre donatori au fost și angajații ai IGP care au trecut prin această experiență pentru prima dată. Marin Maxian, șeful adjunct al Inspectoratului General de Poliție, spune că a avut nefericirea să treacă recent prin teroarea virusului COVID. Însă acesta nu este singurul motiv pentru care a venit să facă o faptă bună. Avem și polițiști care au suferit diferite intervenții chirurgicale, copiii acestora micuți care au suferit intervenții la inimă. Deci chiar nu de mult pe 8 angajați, deci au avut această situație, deci în familiile lor. Și prin acest gest, prin această mobilizare, deci ne-am propus ca să venim cu un suflu pentru toți cei care au nevoie. Donatori de sânge vor fi toți polițiștii din țară, dar și alți angajați ai structurilor de drept din teritoriu. De astăzi, o autospecială a Centrului de Transfuzie a Sângelui, timp de o lună, va merge în fiecare raion al țării și va colecta o tonă de sânge donat de polițiști. Doar o singură donare de sânge poate salva 3 vieți. Eu mizez pe implicarea fiecărui donator activ, care face anual acte de eroism. Directorul Centrului de Transfuzie a Sângelui, Svetlana Cebotare, susține că este pentru prima dată când poliția se implică într-o campanie atât de mare pentru a ajuta sistemul de sănătate ajuns la limită din cauza pandemiei de coronavirus. Această pandemie COVID ne-a marcat, dacă nu pe fiecare, atunci pe fiecare al treilea cetățean din țara noastră. Și ca niciodată, necesitatea în produse sanguine este una destul de mare. Și ca niciodată, în ziua de astăzi, în ziua marcată la nivel internațional, Ziua Mondială a Inimii, onorată asistență, stimați polițiști, vreau să vă asigur că fiecare picătură de sânge din unitatea donată astăzi și în continuare în următoarele 30 de zile va bate și va ajunge la inimile celor care suferă. O campanie de donare a sângelui a fost organizată de Inspectoratul General de Poliție și anul trecut. Atunci 1300 de polițiști au fost donatori. În acest an deja aproximativ 1000 de polițiști au donat sânge și plasmă necesară bolnavilor de COVID-19.